Emoții și imagini inedite la Jocurile Paralimpice 2024 din Paris, mai ales datorită poveștilor de viață ale sportivilor. În ciuda afecțiunilor de care suferă, doi dintre concurenți au reușit să doboare noi recorduri și să impresioneze o lume întreagă. Matt Stutzman, în vârstă de 41 de ani, câștigătorul medaliei de aur la Jocurile Paralimpice de la Paris, este cunoscut drept arcașul fără brațe și are o poveste de viață de-a dreptul impresionantă. Stutzman s-a născut fără brațe și a fost dat spre adopție unei familii de fermieri din Fairfield și a crescut văzându-și tatăl și fratele cum vânau cu arcul pentru a face rost de hrană. Stutzman a participat la competiția de tir cu arcul și a reușit să îl învingă pe Ai Xinliang din China într-o finală strânsă, unde a obținut un punctaj aproape perfect de 150. Americanul a devenit astfel primul concurent fără mâini care a câștigat o medalie de aur la tir cu arcul în istoria Jocurilor Paralimpice. Indianca Sheetal Devi a impresionat la rândul ei la Jocurile Paralimpice după ce și-a arătat talentul lumii întregi, deși nu are mâini. Sheetal Devi a reușit să doboare recordul mondial obținând 703 puncte la proba individuală de arc compound feminin. Sportiva a tras cu arcul cu picioarele și dinții.